leagă și îi dă crocanteță. Dacă aveam făină de orez, puneam făină de orez, dar nu. Asta face să nu se prindă, să fie crocant. Cred că am pus tot ce trebuia, n-am uitat nimic până acum. Deci, orezul trebuiască să-l pun la urmă, lemonul, stingem cu lemon. De data asta o facem fără sos de soia și oțet de orez. Pentru că s-au terminat. Totuși o să folosim acetul balsamico de Modena. Până aici suntem aproape. Stingem cu un polonic de zeamă de supă de nu mult. Dacă mai permite, că văd că mai permite, mai punem unul. Ca să avem textură pentru orez și cu toate astea și morcovul și carnea au tot timpul, bine mersi, scoatem frunza de dafin pentru că și-a făcut treaba. În prealabil, orezul basmatic l-am fiert în oala sub presiune numai 5 minute după ce am scos amidonul din el în mai multe ape reci, l-am spălat în mai multe ape reci, scos amidonul din el și l-am pus la oala minune, deci ce-mi trebuie capac. Am pus la oala minune pentru 5 minute, iar secretul este în părțile de apă, părțile de orez. Asta înseamnă că nici mai mult, nici mai puțin de 2 căni de orez, 2 căni de apă și un sfert de cană de apă în plus. Asta pentru a face un orez în alb copt 80%. Așa se coace orezul. În jur de 10 minute, 11 minute în apă pe ochi normal. Iar la oala cu presiune 4 minute jumate, 5 minute. Eu l-am făcut 5 minute. Este destul de al dente, adică este destul de tare. Nu vă spun că asta se poate mânca așa cum este, mai ales că este făcut. Este făcut oala sub presiune și nu cu apă. Și cu această supă minunată în care am pus de toate. Facem în așa fel încât să coacă bine singurul ingredient care a rămas de gustăm. Perfect. Ce ar mai trebui aici? Puțin curry.
Deci întotdeauna se gustă. Schimbă gustul de la minut la minut. Este destul de zupată. Singurul lucru care trebuie să-l încercăm să fie al dente morcovul. Da. Putem să mergem cu orezul. Începe să prinde culoare. Orezul putem să-l desfacem bine mersi. Nu avem sos de soia. Folosim acetul balsamic. Trebuie să se prăjească, nu trebuie să mai fiarbă în momentul de față. Trebuie să se plăvește. Dacă mai este necesar, mai punem un fir de ulei. Ce nu ar strica acum, într-adevăr, pentru că el se prăjește. O să sfârâi. Prea mult. Totuși, trebuie să-l scădem puțin, puțin umiditate. Să punem și oul de sfârșit. Este aici pentru 6 persoane. Nu e nicio problemă, mănânc eu de 5 ori. Consistența nu trebuie să fie nici lipicioasă, nici prea uscată. Pot să permit să gust. Da. Piper. Și ierba cipollina. Cam asta e. Stingem puțin set basmatic, balsamic. Se putea să nu dau și pe jos. Asta este. Are 5 securițe. Se lasă la odihnit 10 minute ca să poată să-și tragă toate aromele. Acum aromele nu se simt pentru că este foarte fierbinte. Acum cred că merit și eu să mai gust o dată. Se acoperă câtuși de puțin. Și ca un ultim pas
Se ia o berică din frigiderică, se desface, bine mersi, și se toarnă, chiar dacă nu avem halbă, ca să mențină temperatura, într-o tață termică. Puțină spumă. Să fie de sufletul cui și-a dorit, de sufletul morților, indiferent care ar fi ei. Noroc și sănătate! Într-adevăr, bere Alexia. Betty! Neam. N-ai să vezi. Betty! N-ați văzut-o pe Betty? Iubita!